Hei, salut! Eu sunt Adelina și după cum ați văzut din titlu, astăzi voi face daily vlog la școală, pentru că am zis să fac și acest vlog, pentru că voi ați vrut foarte tare. Adică eu am pus pe story dacă să fac acest vlog și voi ați spus că da, toți au spus, adică că da, toți au votat da, nu au votat niciunul nu, așa că am decis astăzi să fac acest vlog, așa că eu acum merg la școală. O văd pe mama pe fereastră. Eu acum nu m-am machiat deloc pentru că n-am reușit astăzi să mă machiez, adică eu ies tot timpul la 7:39 din casă, așa că acum este și 40 deja și mă duc la școală, mă duc fără machiaj. Dar de fapt m-am mai dus la școală fără machiaj, așa că nu e ceva uimitor că vin fără machiaj, pentru că am mai mers fără. Și acum, înainte de a începe acest vlog, nu uitați să apăsați pe acest buton roșu de subscribe și să-l transformați în gri, pentru că vreau foarte tare să strângem o comunitate cât mai mare, așa că sper că o să faceți acest lucru, pentru că aș dori foarte mult ca să mă împrietenesc cu toți din voi, așa că puteți să-mi scrieți pe Instagram, îl aveți în descriere și puteți să-mi scrieți ceva, nu știu, nu contează, și eu o să vă răspund la toți și o să fim prieteni. Da, acum mergem la școală. Deci, ieri a fost prima zi de școală și, sincer, vreau să vă zic că în școală s-au făcut foarte multe reguli. Adevărul, vă spun adevărul despre școală. La mine, la școală, în Anglia, s-au făcut foarte, foarte multe reguli și ca un fel de regulile acelea, eu nu pot să mă duc așa la școală, ca un fel, dacă nu avem pic, să ne punem într-o cameră și ne ține într-o cameră o oră sau chiar toate orele ne le ține într-o cameră. Asta e ceva foarte, foarte rău. Voi vă închipuiți, asta la Moldova nu este, asta în alte țări nu este, nu cred că așa ceva este. Vă închipuiți, la mine la școală așa e. Dacă scrieți o părere în comentarii despre asta, chiar asta e foarte, foarte strașnic. Eu cred că n-ați pot trăi mult la școală așa, pentru că e foarte, foarte ciudat așa, adică nu-mi place deloc de la școală. De asta am postat ieri pe story pe Instagram că ca un fel că nu-mi place la școală, ca în fel eu înainte de școală, în vacanță, spuneam că vreau foarte tare la școală, că îmi place foarte tare la școală, că abia aștept să mă duc la școală, să văd profesorii, colegii, tot. După acum când a venit școala, eu am început să fiu tristă și nu mai răspund la întrebările astea, pentru că nu mai zic nimic, pentru că câteodată am ușa când noi să fim iar în vacanță, iar eu spun că vreau la școală. Așa să eu ce să fac. Da, ok. Acum haideți la școală și vreau să vă mai spun încă ceva. Astăzi voi posta vlogul meu la școală. Nu-l voi posta pe ăsta, normal că nu pe ăsta. Am spus pe story la mine că voi posta un vlog, adică Q&A. Voi deja cred că l-ați văzut, când eu o să postez acest vlog, deja voi cred că l-ați văzut. Așa că da, dacă n-ați văzut acel vlog, nu uitați că eu o să vi-l dau aici în descriere, acel vlog, și puteți să vă uitați chiar acum dacă vreți, sau vă uitați până la urmă la acest vlog și după vă uitați la celălalt, așa că da, îl aveți în descriere. Și voi vă închipuiți ce fac eu pentru voi. Eu nu vroiam niciodată să postez un vlog când sunt la școală, pentru că la noi la școală sunt reguli și legate de telefon, adică că nu se poate deloc cu telefonul la școală, adică să-l ai telefonul pur și simplu în geantă sau în buzunar, ai voie, dar să ai telefonul ca un fel să ți-l ia în mână sau altceva, nu-i de voie deloc. Așa că da, acum a început a ploua puțin, a bureza pur și simplu. Da, ok, nu contează. Și vreau să vă mai spun că o să postez totuși acel vlog, chiar dacă sunt reguli în școală.
nu voi asculta regulile, dar mă voi duce la baie la școală. Și la ora 12, când deja aveam prânzul, adică mâncăm, atunci voi posta, mă voi duce repede la baie, voi posta, voi face repede screenshot și după voi pune pe story că am postat vlog nou. Și da, este foarte, foarte greu pentru mine, pentru că eu ar trebui, după ce eu termin ora o termin la 11 și 40, așa că cred că o să reușesc să mă duc până la baie. Adică deja terminăm ora ca un fel să avem prânzul și ceva de genul, 11 și 40. Și eu reușesc, cred că, să mă duc până la baie. Adică încă dacă nu terminăm mai târziu, poate și la 50 putem, adică 11 și 50 putem să terminăm ora, așa că sper să reușesc fix la 12, pentru că să se posteze vlogul. El deja e postat, dar eu știu ce să fac ca să fie fix la ora aia. Adică nu pun niciun timer, pentru că dacă puneam timer, avea deodată din geantă, avea el deodată să postez. Dacă am spus că mă duc la baie, la școală, asta înseamnă că eu îl postez atunci. Cred că vi se pare ciudat că se descarcă deodată, doar că eu prima îl pun privat, îl postez privat, eu ieri l-am postat privat și astăzi o să-l scot de la privat, ca un fel să iasă la ora fixă. Nu știu dacă ați înțeles, dar da, scuzați-mă că fac foarte multe greșeli, dar mă încurc foarte mult că mă grăbesc să vorbesc și da, nu reușesc mult să zic, dar da. Deci tot se uită foarte ciudat. Am uitat să vă spun, dar când am ieșit din casă, și vecinii de la noi, și tot când mergeam pe drum erau niște oameni și nu mă uitam, adică ei erau încolo, dar eu nu mă uitam la ei pentru că vroiam ca să nu stric vlogul și să fac foarte tare. Deci eu cum arăt de machiată, fără machiaj, e foarte, foarte ciudat. Adică am stat vreodată de machiat nu în vloguri, dar la școală. Am uitat de fapt să mă machiez, nu că n-am reușit. Chiar am uitat, eu credeam că sunt machiată de ieri, dar nu dorm machiată. Adică înainte dormeam și așa, pentru că îmi era foarte, foarte tare somn și nu reușeam să mă duc încă și să mă demachiez. Așa că astăzi fără machiaj. Adelina fără machiaj, check. Deci acum o să vă arăt unde sunt eu acum. Eu acum sunt pe acest drum. Nu știu dacă voi îl cunoașteți, dar cred că nimeni nu îl cunoaște, pentru că nu cred că unul din urmăritorii mei să trăiască în Anglia, adică să locuiască, adică nu să trăiască, să locuiască în Anglia. Eu cred că nimeni. Dar așa, nu uitați să dați un like la acest vlog dacă vă place foarte tare vlogurile mele. Adică puteți să dați pur și simplu like și deodată voi ști că ție îți plac vlogurile mele. Și dacă o să-ți placă, o să postez mai des. Sincer, da, chiar o să postez mai des, pentru că eu am senzația că vouă nu vă plac vlogurile mele și de aia tot timpul postez foarte, foarte rar, da? Tot se uită de pe drum la mine că eu vorbesc altă limbă și încă ca un fel trec drumul, încă eu acum aștept să trec drumul. Și foarte mult se uită la mine că eu țin telefonul în mână și filmez, știi? Și ca un fel și vorbesc în același timp și le pare foarte, foarte ciudat, da? Acum deja sunt aproape de școală. Yes! Adică nu sunt chiar așa de fericită, dar hai să zicem că sunt fericită că sunt la școală. Încă nu sunt la școală, dar sunt pe drumul spre școală. Acolo arăta ceva de stat trolebus ca să mă duc la școală. Eu pot să mă duc și pe jos. Deci, deja sunt foarte, foarte aproape de școală. Aici era cineva din urma mea.
este o stăpână a casei aici și mă speriasem foarte tare pentru că eu m-am dus pe lângă casa ei, că în fel a trecut prin colo. Și acolo sunt casele oamenilor și am umblat pe acolo, da, nu contează. Dar da, deja cred că o să filmez deja când voi ajunge pentru că nu vreau să cheltui așa mult timp pentru că să vă fie plictisitor. Așa că o să revin când voi ajunge fix la școală. Deci eu am terminat orele și deja suntem în coridor. Și vedeți că deja nu mai este nimeni în școală, adică numai profesorii și vreau să vă spun că nu am voie să filmez în școală. De fapt, în școala noastră nu se dă voie să filmăm sau ceva de genul. Da, ok. Credeam că am rămas blocat în școală. Da, ok, nu contează. Până deja am ajuns acasă și deja acum cred că o să mă duc să mă schimb pentru că nu vreau să murdăresc uniforma, așa că da, vă urez la toți o săptămână, vă urez un weekend fericit și adică nu trebuie să sărbătoresc asta, dar oricum vă spun să aveți un weekend cât mai frumos, așa că da, dacă v-a plăcut acest vlog, nu uitați să dați un like și să vă abonați, pentru că aș vrea foarte tare să avem o comunitate cât mai mare. Și să știți că îmi pare foarte rău că nu am postat vlogul acela când trebuia, adică nu l-am postat la 12, doar că în Moldova sau în România este ora 12, dar la mine este ora 10 și eu m-am încurcat pentru că v-am spus la toți că o să postez la 12 și după aia am așteptat să vii ora 12 și la voi era ora 2 și îmi pare foarte rău că l-am postat atât de târziu, dar orele sunt adică sunt foarte diferite, cu 2 ore eu sunt mai în urmă, adică în Anglia este mai în urmă ora decât în Moldova sau în România și îmi pare foarte rău că nu am postat când trebuia, dar chiar vă spun sincer că nu am vrut să se întâmple așa, dar îmi pare foarte rău. Sper că mă înțelegeți cei care au văzut că n-am postat atunci când trebuia, dar nu contează. Sper că v-a plăcut acel vlog și dacă v-a plăcut acest vlog să dați un like și un comentariu, o părere în comentarii și da, cam atât a fost cu acest vlog. Vă pup! Pa, pa! Ne vedem într-un alt vlog!